victoria în lumina reflectoarelor pe Team Nick. Casa Loud devine mai gălăgioasă. Nu pierde episoade explozive. Unde legăturile de familie sunt esențiale. Simte iubirea în Casa Loud, mai gălăgioasă ca niciodată. În fiecare zi pe Team Nick. Îți place iCarly? O iubești pe iCarly? Atunci ciulește urechile și pregătește-te pentru un maraton cu toate episoadele difuzate vreodată din iCarly. Toate! Ia ceva de ronțăit și nu pierde un maraton incredibil cu iCarly. Săptămâna aceasta de luni până vineri la 19:45 pe Team Nick. De vreme ce Clyde e membru de onoare al familiei, are toate drepturile să profite de pe urma victoriilor noastre.